Spune. Prima dată pe pantaloni mi-am picat Fire Protection 4. Am dat disenchant, m-am dus să fac XP, Fire Protection 4. Mamă, o inimă rămâse la ferma de XP, că uite că îmi dădui armura jos să mă bat cu Victora și el nu mai vreau. Mai lasă-mă 2 secunde, că am nevoie de 31. 31. Da. Hai rog că nu fac 67. Scrie Victoria și unde să gă. Bă, Ce zice? de ce? Mă crezi că vrea să te omorâm? Dar vrei noi să-l omorâm pe el? Da, bă, spune că vreți să săriți pe mine, să mă bateți, dar noi de fapt dăm în el. Da, scrie, îmi dai și mie 2 uși pentru casă. Ce să-i dai? Cât să-i dai? Zice, îmi dai și mie 2 uși pentru casă. Mă crezi că ăsta nu știe cum să crafteze uși? Bă, hai să-mi dai niște lapis, te rog frumos. Eu mi-am cumpărat de pe shop, dar cred că mă duc la minat. Hai, bă, îmi dai câtva acum, că am nevoie de 3. Cât ai? 3. 3. De ce nu-ți cumperi de pe shop? Tu ce mai faci, bă, Victoraș? Cam doar 4 dolari. Victor... Stai puțin. Acum să fac și eu level. Victoraș, ce mai faci? Level 29 aproape. Ce faci? 30. Mă cac în gură, da. De aici mă înjuri, eu nu te înjurai. Aia, mă cac în Trebuie gură. să cumpăr 6. De aici mă înjuri. Că nu mă lași în pace și mă nervezi, ești. Da, ce-ți fac, te salut. Nu mai au voie oameni să te salute. Nervăm copil. Ce zici? Spawn. Hai la enchanting table. Sunt lângă aici, table. Așa, ha. Gata, tata, îl prinse